Bună seara, bine v-am regăsit la Raida Buni. Alina Ceușan este cu noi, ne vizitează rar. De la rar la foarte de altfel, rar. Nu prea vii pe la emisiuni de televiziune. O să vin mai des, o să vin mai des, zici? Promit. Păi acum te măriți. Am avut pauza de detox, am zis. Ai avut pauza de detox? Ce înseamnă asta? Nu, glumesc, e așa o... A, ți-ai făcut un detox de televiziune. Da. Dar acum o să te măriți, o să faci și copii, o să fie din ce în ce mai greu. Da, exact. Să mai vin pe la voi, nu? Să mai vin pe la noi. Nu scăpați de mine. Rămăsesem la nunta voastră, pe 6 iulie, la Castelul Banfi. Exact. O nuntă de câte persoane? Băi, ne așteptăm să fie undeva la 600 de persoane, mas o menos. Acum lista e cumva mult mai mare, dar și o să vedem pe parcurs. Și rușine mai mică de 700. N-avem cum, n-avem cum. Suntem foarte mulți. Și ai zis că o să-mi spui ce artiști o să-ți cânte la nuntă. Da, am spus că o să spun despre artiști. În primul rând i-am ales pe The Motans, care nouă ne sunt foarte dragi. Sunt tot de la noi, de la agenție, de la Global. Și ne place foarte mult vibe-ul lor. Cred că sunt printre puținii care încă transmit. Nu ne-am hotărât la asta încă. Nu v-ați hotărât la dansul mirilor? Nu, dar lasă-mă să zic. Deci cred că sunt printre puținii care încă mai transmit emoții prin muzica lor și chiar cred că e așa o poezie. Nu ne-am hotărât la dansul mirilor, o să ne hotărâm pe parcurs. Nu, nu sunteți stresați deloc. Știi că eu merg la petreceri într-una. Asta știi e bine, ce zic? Adică mai ești o emoție, că e o nuntă, dar în rest... Bun, e The o petrecere Motans. Foarte mare. Și înțeleg de ce să chem The Motans la nuntă. Exact, The Motans. Și o să mai fie The Speakers. Toate sunt cu The. The Speakers sunt așa pe zona asta mai rock, glam. Ei sunt prezenți de mult timp pe piața muzicală din România și mi-am dorit foarte mult să fie la noi la nuntă pentru că ne place foarte mult de ei, ne place vibe-ul muzicilor și cred că se potrivește foarte bine pe tema asta așa rockish care o să fie la castel acolo. Ok, deci nu o să, n-o să fie rochia clasică de mireasă. Să ne așteptăm să la ceva... Fie, nu, o să fie mai multe ținute, bineînțeles. O să am 2-3 ținute, încă sunt în discuții. Am trimis niște moodboard-uri către designerii cu care vom lucra. Cred că e o bătaie. Cine o să fie pe o rochie, da. Nu știu, nu înțeleg de ce e așa mare, că toată lumea are impresia că e așa de mare secret. Stă la castel, e clar că o să fie o rochie princess. Princesă într-un fel undeva sau altul. Da, probabil că o să existe un element așa mai rock în stylingul nostru. O să am o rochie de seară mai elegantă, pentru că, în mod evident, nu pot să rămâne toată seara cu... Dar mă uit la tine și mă gândesc că telespectatoarele probabil sunt interesate, dar tu ești așa și... Eu sunt fier, dar nu înțelegi cât îmi plac mie nunțile. Sunt fier, că eu sunt naș de meserie. Băi, am înțeles. Bun. Numai anul ăsta trebuie să cunun. Da. O să fie mai multe ținute, pentru că nu pot să mă abțin. Asta este ceea ce fac și nu, chiar nu pot să mă abțin la să rămână o singură rochie. Mă desconsider. Adică mie, de ce n-aș fi interesat de industria știu, de beauty? Așa am impresia, nu știu de ce. Deci ești naș de profesie. Am înțeles. Da. Dar chiar de drag. E foarte frumos, mai ales să botezi. Da, cred că ai exact și botezat. Bun, da, de, în legătură cu petrecerea, înțeleg că nu ai emoții, că e cumva în natura ta. Îți place să te distrezi, ai fost la o grămadă de petreceri. Dar legat de ceremonia, de civilă, ceremonia de biserică... în sine, cu siguranță o să fie foarte emoționantă. Chiar, uite că ți-am zis că share-uiesc multe cu oamenii de pe Instagram, chiar le mărturiseam, cu siguranță o să stau cu șervețelele după mine toată nunta, că o să plâng într-una și știu că este un moment foarte emoționant. Și mă emoționez din nimicuri pe care le văd la alți oameni pe care nici măcar îi cunosc. Dar aminte la nunta mea, dar na, e o chestie peste care o să trecem. Cum am mai trecut și peste alte emoții, nu-i problemă. Hai să ne întoarcem la Alina Ceușan. Da. Pentru că bănuiesc că în buletin îți vei schimba numele. Categoric, da. Ok, da. Pe Insta vei rămâne YouTube? Pe Instagram, da, o să rămâne Alina Ceușan. Și probabil la Fashion Week, când o să merg, o să le spun Alina Tișa. Pentru că e mai ușor de reținut și la în afară oricum toți îmi spun Susan. And I don't like Susan, nu-mi place Susan? Susan. Alina Susan, nu? Tradus așa. Ah, Susan de la... da, da. Ceușan, da. Dar e frumos, Tișa, mi se pare foarte frumos. Da, e foarte, foarte elegant. Și mie îmi plac schimbările, e bine. Ok. Ne putem aștepta inclusiv pe Instagram la asta. Dar hai să revenim la personajul ăsta pe care l-ai creat, da. Alina Ceușan, de pe net. Spune-mi, cum ai reușit din... o fată cu sute de mii de urmăritori să te transformi într-un antreprenor. Tocmai oamenii ăștia pe care oamenii care mă urmăresc pe mine și
cărora nu-mi place să le spun urmăritor, ci mai degrabă comunitatea mea online. Ei m-au ajutat și mă ajută de fiecare dată să merg mai departe, chiar când există un moment mai prost sau nu mă simt la fel de bine sau așa, pentru că știu că fac acest tip de content pentru ei. De la blogging / vlogging / ceea ce facem noi în online, creator de conținut de aici, și până la a-ți face brandul tău, pentru că noi deja avem un brand de costume de baie pe care l-am creat împreună cu cea mai bună prietena mea, am un plan de asemenea să-mi lansez propriul meu brand de îmbrăcăminte. Tocmai am făcut un curs vara asta în Italia la Instituto Marangoni. A fost doar un pas, pentru că noi lucrăm de foarte multe ori și sunt sigură că sunt foarte mulți oameni din online, persoane publice, vedete și așa mai departe, care lucrează cu diferiți designeri și lansează, de exemplu, o colecție capsulă. Corect. Ori de acolo până la avea propria ta colecție, normal, sunt 100.000 de pași, 100.000 de chestii prin care trebuie să treci, de la a-ți face o firmă, la a-ți face planul de afaceri, marketing și tot ceea ce înseamnă. Mi se pare foarte complicat, adică să iei niște bani pentru promovarea unor produse. Da, da. Okay, e dacă puțin mai, da, e mai ești lejer, puternic treaba. Ca imagine și poți să, să susții treaba să susții asta, da. Fă-o, uite, dar mi se pare foarte complicat să-ți faci business-ul așa, tău. Din una în alta și foarte pe scurt, cred că o să înțeleagă toată lumea, de exemplu, brandul nostru de, costume de baie, l-am creat din necesitate, pentru că noi la un moment dat ne-am trezit în fața oglinzii și prin mâinile noastre și prin fața noastră trec o groază de haine, îți dai seama, lucrând cu haine în fiecare zi și cu produse și așa mai departe. Și totuși nu găseam acel costum de baie care să nu-ți vină ca un gogoșar pe fund în momentul în care ieși din apă, sutienul ăla să stea cum trebuie pe tine, chiar dacă nu ai talie, să-ți facă talie și așa mai departe. Să... Știi cum e? Mergi la plajă și ești dezbrăcat. Deci, practic, le-ați desenat trebuie să, voi. Să arăți cel mai bine din viața ta în momentul ăla. Mă rog, mas o menos, ideea e ești destul de dezbrăcat. Și da, le-am desenat noi, noi ne ocupăm de toată partea asta de creative. Mi se pare și de bătaie de cap de foarte, foarte mare. Avem, bineînțeles, o echipă cu care lucrăm în Cluj, dar de partea creativă și tot ce înseamnă promovare online ne ocupăm tot noi. Da. Și un brand pe care voi l-ați lansat acum... Acum 2 ani? Aproape 3 ani, trei se ani. Fac în aprilie. Și da. Scoateți în fiecare an colecția? Asta înseamnă că în, fiecare în primul an, an ați vândut, colecții, în al doilea da. An ați vândut și cât business-ul ăsta se dezvoltă. E în creștere, bineînțeles, tot așa același target îl avem ca și pe blogurile noastre, să-l ducem către internațional. Noi deja vindem foarte bine de la Statele Unite, la Rusia, la Miami, Cuba, Mexic, deci peste tot. Na, da. Am livrat și în Australia, deci lucrurile merg, doar că, bineînțeles, mi se pare nevoie că așa să verifici influența unui. E step by step, pur și simplu, știi? Adică, na. Și na, în momentul în care un client e mulțumit de un produs, e clar că o să revină. Și noi asta încercăm să facem, să fie o experiență. Tot produsul, de când primești pachetul până îl îmbraci și cum te simți în el, știi? Da. Asta apropo de cei care se întreabă, domnule, dar ce fac astea toată ziua? Ce fac pozează, astea? Fac o poză, nu? Un filtr pe Instagram poză, și ok, seama, ce? Exact, asta pot să fac și eu. Dar faptul că poți să-ți lansezi un brand al tău și să-l susții pe piață, din imaginea ta și din e foarte multă muncă. Cine are un business înțelege treaba asta și știe faptul că nu e un job de la 9 la 5, trebuie să-l muncești în continuu și să vii cu idei creative și când muncești pentru tine e altceva. Probabil că angajații tăi, și nu e vorba de angajații noștri, credem, pentru că lucrăm cu o echipă foarte faină, dar zic în general, pleacă la ora 5 acasă și s-a terminat. Câți telefonul angajați? De firmă e închis și două persoane și mai avem încă două persoane în internship. Lucrăm foarte mult și cu studenți din facultate, pentru că am fost și noi acolo și ne bucurăm foarte tare că putem să semnăm și noi acum adeverințe și că putem să îi învățăm ceva la rândul lor și ei ne învață pe noi, pentru că vin din spate și e foarte important tot timpul să ai pe cineva în birou din generația tânără ca să ai alte insider-uri, știi, pe tot ceea ce înseamnă online, pe vânzări, pe... Și au niște idei foarte, foarte creative, să știi. Alina, da. Cred că a venit timpul să spun și ce am simțit schimbarea la tine față de acum 2 ani când ai fost la emisiune sau undeva pe acolo. Nu ești, nu știu, personalitatea cu cei mai mulți urmăritori pe Instagram. Sunt fete care au mai mulți urmăritori decât tine. Chiar... fete care nu sunt cântărețe sau prezentatoare da, de televiziune sau așa mai departe. Da, categoric. Lumea online este foarte complexă și eu întotdeauna am spus că există loc sub soare pentru toată lumea și concurența foarte... doar te face mai bun, știi, mai și te face să dai mai mult de la tine.
ce mi se pare foarte mișto la tine e că ai reușit să duci treaba asta cu Instagramul. Instagramul e de fapt o cultură vizuală. Așa e, da. Ai reușit să o duci la nivelul următor și după ce tu ai început să faci toate filmulețele astea pe care singură le filmezi de cele mai multe ori, da, le montezi. Am sindromul ăsta, cred că nu știu, sunt cu capul. Adică trebuie să... Cine n-a editat video vreodată, doar acela poate să zică ok, și ce, da, fac fetele astea, exact, toată ziua. Da. Și după tine am observat că vin din ce în ce mai multe fete care eu fac bucur, același lucru, care muncesc pentru conținutul lor. Sunt și câteva nume din online. Chiar, pe cine admir? Nu dau nume, însă sunt nume care, pe care eu le-am încurajat și le-am spus, băi, fă-ți un blog, chiar poți să faci treabă pe zona asta, știi? Și da, mă bucur să văd că le merge bine și că fac treabă și eu le spun în continuare și îi încurajez pe toți care vin și mă întreabă, băi, vreau să-mi încep și eu un blog, dar începe-l naibii odată, începe-l, intră pe WordPress, ia-ți un domeniu și începe să scrii despre ce, despre lucrurile despre care ție ți-ar plăcea să auzi și nu le găsești în online. De exemplu, exact treaba asta am făcut, ori, bine, eu vorbim despre viața mea, ce să spun, că nimeni n-are cum să scrie despre ce mi se întâmplă mie, e foarte clar. Asta bănuiesc că e și un sfat pentru cei care se uită acum la noi. Categoric, bun. Da. Deci ai dus conținutul ăsta vizual, cultura asta vizuală, ai dus-o la următorul nivel. Nu este, nu sunt doar niște proiect, poze, da, și nu știu, niște teme de culoare și așa mai departe. E și carne acolo. Actual, nu mă mai interesează absolut deloc dacă lumea vede sau nu vede treaba asta, cine e important și știe cu ce se mănâncă, vede. Te mai interesează like-urile? Cine nu, that's it. Like-urile contează doar din punctul de vedere a agențiilor cu care lucrezi, în momentul în care ți se cere rezultatul pentru campanie, uh-huh, să spun așa. Dar nu stau să mă uit câte like-uri a primit o poză. Toate lucrurile depind de un algoritm până la urmă. Ce înseamnă o postare perfectă pentru tine? Postare perfectă e o postare care are și suflet. E o postare care caută să fie ceva diferit față de ceea ce s-a prezentat până acum în online. Să încerci să fii creativ pe foto, pe video, pe ce vrei tu. Uite, acum recent am văzut pe cineva foarte interesant pe story și shame on me că nu mi-amintesc username-ul, dar o să-l postez pe Instagram în seara asta, pe story. Așa. Un tip care a făcut primul Instagram story cu sunet surround. Adică dacă tu îți ascultai story-ul ăsta, uh-huh, cu căștile puse pe urechi, aveai impresia că ești acolo. Da, e ca la cinema sau, mă rog, nu știu, pentru că eu nu aveam căștile, atunci eram la Milano la Fashion Week și n-am reușit să ascult. Era chiar în seara asta cu Oscarurile. Și ai zis, băi, uite ce chestie tare, foarte cool. Și uite, astea sunt lucrurile despre care noi chiar scriem pe blog. Pentru că eu pe blog am și o echipă de news, uh-huh, care scrie despre fashion, beauty, toate noutățile care apar, ca de Instagram, nu știu ce se întâmplă, Oscar-uri și așa mai departe. Și o să scriem și despre... Ce înseamnă filter detox? Tare, o inovație, știi? Filter detox, da. Filter detox este... Limbi. Da. Cum să o traducem în română, spunem? Sau, eu zic că e acceptat, nu? Filter, am înțeles ce e un filtru peste o poză. Okay. Detox, detoxificare. Adică practic, renunțare la filtre. Da. Filter detox este un hashtag care a pornit de la o tipă din LA pe care eu o urmăresc, uh-huh, cu care eu interacționez. O cheamă Quigley, uh-huh, officially Quigley. Și ea a făcut o săptămână, la momentul respectiv eu eram în Punta Cana, în care a postat... nu numai faptul că a postat nemachiată, pentru că în online toată lumea are impresia că Dumnezeule ce perfecțiune o fi. Avem și noi momente mai proaste, mai avem coșuri, mai avem puncte negre, mai avem, adică nu e ca și cum așa. E normal, pe de altă parte, uh-huh, să nu postezi imaginile cele mai rele, pentru că oamenii vin la tine pentru inspirație, nu? Adică dacă eu toată ziua mă plâng pe stories, la un moment dat o să zică, hai lasă-mă și tu, dau un follow și tot plângi atâta, știi? Ea a postat imagini de genul ăsta, nemachiată, ce se întâmplă în spatele vieții de blogger, uh-huh, tot așa. Cum editează pozele, cine e ea, cine e echipa ei, cu ce agenții lucrează, cine e omul de lângă ea, puțin mai profund decât a vorbit până atunci cu oamenii pe care îi are ea, pe comunitatea ei online. Și eram în Punta Cana și mi-am dat seama, băi, cred că treaba asta ar fi ceva foarte fresh. Și mi-ar plăcea să fac și eu treaba asta. Și am zis, ok, vezi că mă apuc. I-am trimis un mesaj în engleză și am spus... Fata, vezi că mă apuc și eu să-ți fac filter detox. Uh-huh. Exact. Și am făcut o săptămână filter detox, am început cu o poză cu mine nemachiată, la care mi-am luat de toate, tot ce vrei. Ba, ești urâtă, ba, ești superbă, ba, ești curajoasă că ai făcut nu știu ce. Nu vreau nimic din toate astea decât să înțeleagă lumea și sper că prin săptămâna asta și dacă o să caute hashtag-ul ăsta de filter detox la mine pe profil, or să vadă
cum se face și o să fac și un highlight cu toate astea și niște episoade de YouTube și așa, pentru că se pierd story-urile. Îți pare rău că ai făcut filtre detox? Nu-mi pare rău deloc și chiar încurajez și pe alții oameni din online să facă treaba asta. Ți-am zis, nu am făcut apel sau nu am dat leap și mai departe către alții, nu știu, să dau tag lui Carmen, lui Giorcano, mai știu care, să zic, voi faceți și voi. Am zis, nu, dacă cineva se simte și vrea să zică ceva în legătură cu acest filter detox, să zică, dacă nu, nu. Eu am făcut asta pentru, în primul rând, pentru că am fost inspirată de fata asta, pentru că am simțit că am nevoie de un moment în care să fiu cumva mai aproape de urmăritorii mei și pentru că, după cum ți-am zis, noi vrem să dezvoltăm o parte așa mai real, în care să le arătăm oamenilor ce se întâmplă de fapt în spatele acestei tu faci numai o poză, știi? Pentru că în săptămâna aia, de exemplu, am avut o campanie pentru un brand de beauty cu care noi lucrăm destul de des și am zis, ok, o să vă arăt, nu o să vă arăt alea două story-uri care trec prin 15 aprobări ca să ajungă la voi, o să vă arăt cum se face și am purtat cu mine o zi întreagă, din, am mers, trebuia să filmăm la o piscină sub apă, am ajuns la, la sală, sala era închisă, m-am dus de dintr-un mall în cealaltă parte a orașului ca să mă duc la, doar să filmez două story-uri. Și la sfârșit de zi se făcuse noapte și eu încă, damn it, tot n-aveam alea două story-uri. Deci, că dacă mai aud pe cineva că facem o poză, deci nu, vă rog frumos, nu. Și cam asta a fost filter detox-ul. După cum v-am zis, dacă o să căutați acest hashtag, o să vedeți cam ce am scris eu, cum am încercat să mă, să mă deschid pe, pe online, nu doar prin... că mi-a zis, l-am dat Raul, face, dar tu nu te machiezi, cât mai durează filter detox-ul ăsta, așa rămâi nemachiată, că eu de obicei în fiecare zi mă machiez, așa cum sunt acum, mă rog, o codiță, un ruj, ceva, și zic că nu-i vorba că nu te machiezi, e vorba că vreau să transmit ceva și să înțeleagă și generația tânără din online care poate vine din spate și se gândește, wow, ce viață perfectă, nu, nu despre asta e vorba, viața asta perfectă pe care o vedeți voi, noi o facem, la un moment dat tu trebuie să muți paharul ăla de apă, să-l iei și să-l pui din coace, pentru că aici trebuie să-ți faci flatlay-ul sau poza sau știu eu ce. Dar asta înseamnă că vezi partea frumoasă a vieții și încerci să transmiți ceva frumos. Asta e în spatele Alinei Ceușan. O Alina Ceușan foarte responsabilă, analitică și plină de creativitate. Îți mulțumesc tare mult, Alina. Mulțumesc și eu pentru invitație. Am auzit că... Ani, da, peste 2 ani și vin și cu Carmen. Neapărat. Da? Să venim și împreună. Să veniți odată și împreună. Să-ți o cunosc și eu pe cea mai bună prietena ta. Bănuiesc că domnișoară de onoare, nu? Nu am domnișoară de onoare, lasă-mă. Nu ai domnișoară? Nu am și eu niște prietene, le zic, îmi plăcați-vă specială despre asta. De ce nu are Alina Ceușan domnișoară de onoare? Nu, nu-mi place. Nici măcar n-am atea prietene să fac domnișoară de onoare. Mulțumesc mult de tot.